Există un mister atât de apropiat de noi, încât evidența lui devine înfricoșătoare. O forță atât de puternică încât a fost demonizată, ascunsă și denaturată de secole. Nu pentru că ar fi periculoasă în sine, ci pentru că o pune pe femeie față în față cu propria ei natură divină. Această forță are multe nume: Yin, Shakti, Kundalini, Marea Mamă, Zeița întunecată. Dar există o cale specială pe care au mers doar aleșii, o cale ascunsă în cele mai secrete coridoare ale tradițiilor spirituale. Alchimia feminină. De la templele Isidei la sanctuarele tantrice, de la preotesele Avalonului la maestri taoiști, un fir invizibil leagă maestri și discipoli în arta antică. Și arta transformării naturii ciclice în putere creativă conștientă, capabilă să atragă, să materializeze și să transmită însăși realitatea. Dar de ce atunci feminitatea a fost învăluită de o astfel de teamă? De ce templul a fost transformat în închisoare, corpul în rușine, ciclicitatea în blestem? Ce se întâmplă când această energie nu este irosită, nu este reprimată și negată, ci este canalizată, se înalță și servește unui scop mai înalt? Poate că răspunsul la ceea ce îți dorești cel mai mult, fie că este vorba de iubire, abundența, realizarea de sine sau creșterea spirituală, nu se află în exterior, ci în modul în care te raportezi la flacăra ta interioară. În templele Egiptului antic, preotesele și sidele înțelegeau că femeia nu este doar un corp, ci o antenă vie, conectată la însăși planeta printr-un fir invizibil. Preotesele și înțelepții antici știau că atunci când femeia este sincronizată cu acest ritm, ea este invincibilă. Ea materializează dorințele, inspiră bărbații și vindecă prin atingere. Pur și simplu, ea există, iar lumea se schimbă în jurul ei. Dar civilizația modernă a făcut un lucru îngrozitor. A rupt această legătură. A obligat femeia să lucreze după regulile bărbaților, linear, stabil, fără cicluri, fără odihnă, fără dreptul de a fi diferită. 8 ore în fiecare zi, fără pauză, la fel. Și știi ce s-a întâmplat? O epidemie. 80% dintre femei au probleme cu tiroida, 70% au cicluri menstruale neregulate, 60% suferă de oboseală cronică care nu poate fi tratată cu pastile. Corpul strigă, dar nimeni nu-l aude, pentru că femeile au fost învățate să-și ignore corpul, să-și reprime dorințele, să nege ciclurile menstruale, să lucreze în ciuda durerii și numesc asta putere. Dar aceasta nu este putere, ci o lentă autodistrugere. Adevărata putere se află în altceva. În taoism, aceasta era numită magnet, virtute magnetică, forță naturală de atracție care apare la cei care sunt în armonie cu Tao. În hermetism, aceasta este lumina astrală, câmpul eteric, în care sunt înregistrate și circulă toate gândurile, emoțiile și intențiile. Când energia feminină este purificată, înălțată, direcționată, ea pătrunde în această lumină astrală și începe să formeze probabilități, deviind căile realității în direcția intenției conștiente. Nu este misticism, este alchimie. Femeia nu câștigă, femeia materializează. Ea nu atinge, ea atrage. Ea nu dovedește, ea pur și simplu există. Și când își amintește acest lucru, totul se schimbă. Energia feminină transmutată devine un magnetism invizibil, care radiază ca un câmp magnetic și influențează tot ce este în jur, fără cuvinte, fără efort. Corpul devine un magnet viu. Când energia se transmutează, ea începe să vibreze la frecvențe mai subtile. Este ca o piatră aruncată într-un lac. Cercurile se îndepărtează, ating malurile și se întorc în centru. Tot ce trimiți se întoarce.
Dar în alchimia feminină nu trimiți doar o intenție mentală, ci o intenție încărcată cu forța vieții. Și asta conferă dorinței greutate, putere, magnetism. Magnetismul invizibil nu este o tehnică pentru a obține ceea ce dorești, ci o cale pentru a deveni ceea ce dorești. Și devenind, primești un răspuns. Lumea exterioară este doar oglinda vibrației interioare, iar energia feminină transmutată este lustruirea acestei oglinzi, strălucirea în care începe să se reflecte din ce în ce mai clar ceea ce trăiește cu adevărat în centrul ființei tale. În cele din urmă, nu atragem ceea ce cerem, ci ceea ce suntem. Iar alchimia feminină este procesul de înălțare a acestui eu la cea mai înaltă vibrație, pentru ca totul din jur să intre în rezonanță cu ea. Un astfel de magnetism nu poate fi învățat din cărți, nu poate fi falsificat, nu poate fi cumpărat. El radiază. Și oriunde ar apărea, lumea răspunde, pentru că în esența sa, întreaga universul dansează în jurul celei care a devenit luna, sursa de lumină în întuneric, cea care controlează fluxurile și refluxurile vieții. Astăzi vei afla cum să devii această lună. Ești gata? Cu mult înainte de apariția birourilor, termenelor limită și ierarhiilor corporative, oamenii înțelegeau structura universului mult mai profund decât noi astăzi. În Egiptul antic, în templele zeiței Isis, preotesele păstrau cunoștințele despre puterea feminină. În China, maestrii taoiști studiau interacțiunea dintre yin și yang, cele două forțe fundamentale ale cosmosului. În India, yoginii înțelegeau sistemul chakrelor, centrele energetice prin care curge forța vitală. Toate aceste tradiții, în ciuda distanței geografice, vorbeau despre același lucru. Femeia și bărbatul nu sunt ființe identice, ci polii opuși ai aceluiași sistem. Și când acești poli funcționează conform naturii lor, se naște magia. Interesant este faptul că știința modernă a început să confirme ceea ce înțelepții antici știau intuitiv. Cercetările arată că creierul bărbaților și al femeilor funcționează diferit. Bărbații au mai multă materie cenușie. Aceasta este procesarea locală a informațiilor. O singură sarcină, un singur scop, mișcare liniară. Femeile au mai multă materie albă. Aceasta este legătura între emisferele cerebrale, multitasking, intuiție, percepția unei imagini de ansamblu. Sistemul hormonal este de asemenea organizat diferit. Bărbații au un nivel stabil de testosteron. Dimineața, seara, vara, iarna, aproximativ la fel, ceea ce asigură constanța. La femei, ciclul este de 28 de zile, 4 faze, schimbări constante. Acest lucru nu este un defect, ci adaptabilitate, capacitatea de a se adapta la ritmurile naturii. Câmpul energetic. Oamenii de știință au descoperit că în jurul omului există un câmp electromagnetic, iar acest câmp se schimbă la femei în funcție de ciclu. La apogeul ovulației, câmpul se extinde, strălucește, iar în timpul menstruației se comprimă, se retrage în interior. Și aceasta este fizică. Acum imaginează-ți. O ființă creată de natură pentru schimbări ciclice, fluiditate, conectare la ritmurile pământului, plasată într-un sistem care necesită constanță, stabilitate, mișcare liniară, ignorarea ciclurilor. Este ca și cum ai cere unui râu să curgă în linie dreaptă. Tehnic, se poate construi un canal, dar râul își va pierde esența și nu va mai fi viu. Exact asta se întâmplă cu femeia modernă. Nu pentru că este slabă, nu pentru că nu se descurcă, ci pentru că se încearcă să fie înghesuită într-un sistem care nu a fost creat pentru ea. Cum să înțelegi că legătura cu natura s-a pierdut? Corpul dă întotdeauna semne.
Nu prin boli, ci prin senzații. Poți observa o oboseală constantă, chiar și după somn, iar corpul îți spune: nu mă refac pentru că sunt deconectat de la sursă. Pierderea sensibilității față de frumusețe, față de bucurie, față de sine. Corpul spune: nu simt ritmurile naturale. Imposibilitatea de a te relaxa, chiar și când ai timp, îți spune corpul. Sunt blocate în modul de supraviețuire. Senzația că nu trăiești propria ta viață, ca o actriță într-un rol străin, îți spune sufletul. Nu este calea mea. Dacă măcar ceva din toate acestea rezonează cu tine, înseamnă că e timpul să-ți amintești cine ești cu adevărat. Puterea pe care ai uitat-o. Iată ce este important să înțelegi. Ai acces la o putere pe care bărbații nu o au. Asta nu înseamnă că ești mai bună, înseamnă că ești diferită. Puterea feminină este materializarea, capacitatea de a transforma invizibilul în vizibil, gândul în formă, dorința în realitate. Adaptabilitatea este capacitatea de a te integra în orice situație și de a o schimba din interior. Conectarea la sursă este legătura directă cu energia Pământului, o resursă inepuizabilă. Iar inspirația este capacitatea de a aprinde focul în alții, în special în bărbați. Dar toate acestea funcționează numai cu o singură condiție: când trăiești conform naturii tale și nu încerci să fii altcineva. Pentru a înțelege puterea feminină, trebuie mai întâi să înțelegi principiul fundamental al Universului. Tot ceea ce există este format din două forțe opuse, pe care vechii chinezi le numeau Yin și Yang. Aceasta nu este doar o filozofie, ci o lege a naturii. Yang este lumina, ziua, căldura, focul, mișcarea, aerul, activitatea, acțiunea, dăruirea, radiația. Yin este întunericul, noaptea, răcoarea, apa, liniștea, pământul, receptivitatea, acceptarea, acumularea, materializarea. Niciuna dintre aceste forțe nu este mai bună decât cealaltă. Ele se completează reciproc. Fără Yang nu ar exista mișcare. Fără Yin nu ar exista formă. Împreună ele creează viața. Bărbatul, prin natura sa, este energia Yang. El este conectat la sursa solară. Iată cum se manifestă acest lucru: linearitate. Bărbatul vede scopul și se îndreaptă spre el fără ezitare, fără îndoieli. Linia dreaptă este puterea lui. Stabilitate. Bărbatul nu are cicluri, ieri, azi, mâine. El este același. Starea lui de spirit este constantă. Logica este mai presus de sentimente. Aceasta este fiabilitatea lui. Activitate. Bărbatul trebuie să acționeze, să construiască, să cucerească, să realizeze, să creeze din materie. Pentru bărbat, munca este ceva natural. Prin acțiune, el își realizează natura. Nu are nevoie de multe pentru a fi fericit. Scop, mișcare, rezultat. Totul este simplu. Dar există un lucru pe care bărbatul nu îl poate face. Femeia este energia Yin. Ea nu este conectată la soare, ci la pământul însuși. Iată ce înseamnă asta. Ciclicul. Femeia nu are o singură stare. Ea trece prin 4 faze în fiecare lună, sincronizate cu ciclul lunar. Luna controlează fluxurile și refluxurile și la fel controlează și ciclul feminin. 28 până la 29 de zile ca luna lunară. Iarna, menstruația, luna nouă. Retragere interioară, odihnă, înțelepciune, luna întunecată, timpul secretelor. Primăvara, luna foliculară, luna în creștere, trezire, energie, început, lumina crește. Vara, ovulație, luna plină, vârful puterii, sexualitate, dăruire lumii, lumină maximă. Toamna,
luna luteică, luna în scădere, finalizare, integrare, pregătire pentru iarnă, lumina scade. Nu sunt schimbări de dispoziție, ci ritmul cosmic manifestat în corp. Dansul cu luna, care durează de milenii. Fluiditate. Femeia ca apa. Ea se adaptează, se integrează în mediul înconjurător, simte spațiul, găsește calea acolo unde nu există. Aceasta este magia ei. Dar există un pericol. Dacă mediul este toxic, apa ia forma toxicității, iar femeia se pierde pe sine. Iată diferența cheie între bărbat și femeie. Bărbatul poate crea orice din materie. O casă din lemn și piatră, o mașină din metal și sticlă, un imperiu din idei și voință. Acesta este darul său. Dar el nu poate crea viață din nimic. Iar femeia poate. Ea ia două celule sexuale, ovulul și spermatozoidul, și în momentul fuziunii lor creează celula unui nou om. Și apoi, în 9 luni, materializează din această singură celulă o inimă care bate, plămâni care respiră, un creier care gândește, o suflet care simte, un om întreg. Nu este doar biologie, este magia materializării. Și această abilitate nu funcționează doar pentru copii. Femeia materializează tot ceea ce atinge. Casa devine un cămin, nu doar o clădire. Mâncarea devine hrană pentru suflet, nu doar calorii. Ideea devine un proiect concretizat. Bărbatul devine o legendă, dar numai când ea este conectată la sursă. Acum imaginează-ți ce se întâmplă când o femeie încearcă să lucreze ca un bărbat. Ea încearcă să lucreze ca un bărbat. Ea încearcă să fie liniară, când natura ei este ciclică. Stabilă, când puterea ei stă în fluiditate. Activ, 24 de ore din 24, 7 zile din 7, când are nevoie de faze de odihnă. Nu funcționează. Nu pentru că este slabă, ci pentru că încearcă să-și nege natura. Conflictul interior apare când natura spune încetinește, simte, odihnește-te, iar mintea spune fugi, dovedește, câștigă. Și în această ruptură, femeia își pierde sufletul. Își pierde accesul la puterea sa. Aceasta este adevărul. Bărbatul și femeia sunt creați să lucreze împreună, dar fiecare în conformitate cu natura sa. Când bărbatul acționează ca yang, iar femeia acționează ca yin, se produce magia. Bărbatul dă direcția, femeia dă forma. Bărbatul dă ideea, femeia dă întruchiparea. Bărbatul dă puterea, femeia dă sensul. Împreună ei pot crea orice, dar numai atunci când fiecare joacă rolul său, fără a încerca să fie altcineva. În India antică, yoghinii au descoperit ceea ce știința modernă abia începe să înțeleagă. În corp există centre energetice, puncte în care fizicul se întâlnește cu nefizicul. Ei le numeau chakre, ceea ce înseamnă roată sau vârtej. Este un sistem de transformare a energiei. Imaginează-ți că corpul tău este o antenă, iar chakrele sunt receptoare pe frecvențe diferite. Fiecare receptor primește propriul tip de energie. Fiecare este responsabilă pentru propria sferă de viață. Când chakra este deschisă, energia curge liber și simți puterea în acea sferă a vieții. Când chakra este blocată, energia se blochează și simți dificultăți, luptă, goliciune. Acum vom parcurge fiecare dintre ele și vei înțelege unde îți pierzi puterea. Prima chakra este Muladhara. Este situată la baza coloanei vertebrale și are culoarea roșie. Este rădăcina ta, legătura cu pământul, legătura cu lumea fizică, legătura cu sursa forței vitale. Când Muladhara este deschisă, simți siguranță, încredere în viață, stabilitate, stai ferm pe picioare, forța vitală, energia curge din pământ, abundență, banii vin ușor,
Când Muladhara este blocată, apare frica de viitor, anxietatea fără motiv, problemele cu banii, sentimentul că nu ai sprijin. Ce blochează Muladhara la femeia modernă? Lipsa contactului cu pământul. Când trăiești în minte, nu în corp, în viitor, nu în prezent, în frică, nu în încredere, rădăcina se rupe. A doua chakra, Svatisthana, situată sub buric, de culoare portocalie. Este sexualitatea ta, dar nu numai în sensul literal. Svatisthana este creativitatea, capacitatea de a crea ceva nou, plăcerea, capacitatea de a te bucura de viață. Emoțiile sunt capacitatea de a simți profund. Puterea sexuală este capacitatea de a atrage. Când Svatisthana este deschisă, simți gustul vieții. Fiecare moment este plin. Creezi cu ușurință, ideile vin de la sine. Sexual, emani magnetism. Emoțional, ești viu, simți întreaga paletă. Când Svatisthana este deschisă, Svatisthana este blocată, nu există dorința de a trăi. Totul este cenușiu, plictisitor. Libidoul este la zero, goliciune emoțională. Ce blochează Svatisthana? Stresul și cortizolul. Când ești în modul de supraviețuire, corpul oprește funcțiile inutile. Plăcerea, creativitatea, sexualitatea, totul îngheață. A treia chakra, Manipura. Situată în plexul solar, culoarea galbenă, este puterea ta personală, voința ta, încrederea ta, focul tău. Când Manipura este deschisă, ești sigură pe tine, îți cunoști valoarea. Acționezi, nu te blochezi în îndoieli. Spui nu, stabilești limite. Îți realizezi obiectivele, energia acțiunii curge. Când Manipura este blocată, simți neputință, imposibilitatea de a spune nu. Toți se iau de tine, epuizare. Paradoxul femeii în modul masculin. Ea încearcă să întărească Manipura, controlează, trage asupra sa, demonstrează, dar asta supraîncălzește chakra, iar rezultatul este epuizarea. Pentru că puterea feminină nu este doar foc, ci echilibrul dintre foc și apă. A patra chakra este Anahata. Este situată în centrul pieptului și are culoarea verde. Este inima, capacitatea de a iubi. Capacitatea de a iubi, capacitatea de a accepta iubirea, capacitatea de a fi deschis. Când Anahata este deschisă, te iubești necondiționat pe tine și pe ceilalți. Simți legătura cu oamenii, cu lumea, te bucuri pur și simplu, fără motiv. Ierți ușor, nu ți pică. Când Anahata este închisă, nu poți iubi, nu simți legătura. Singurătatea în mulțime, rănile se acumulează de-a lungul anilor. Ce închide Anahata? Modul de supraviețuire. Când ești stresat, inima se închide pentru a se proteja. Pentru că iubirea înseamnă vulnerabilitate, iar în modul de supraviețuire, vulnerabilitatea este periculoasă. Fără iubire, nu avem viață. A cincea chakra, Vishuddha, situată la baza gâtului, de culoare albastră. Este vocea ta, capacitatea de a te exprima, de a spune adevărul, de a fi ascultat. Când Vishuddha este deschisă, spui adevărul fără teamă. Te exprimi creativ, liber. Ești ascultat. Oamenii te ascultă. Spui nu când este nevoie. Când Vishuddha este blocată, te simți ca și cum ai avea un nod în gât. Nu poți spune adevărul, înghiți cuvintele, nu ești auzită. Un fapt interesant, majoritatea problemelor cu tiroida sunt cauzate de Vishuddha, care strigă: sunt obosită să exprim ceea ce nu-ți aparține. Când trăiești viața altcuiva, vocea se rupe. A șasea chakra, Ajna, al treilea ochi. A șaptea, Sahasrara, coroana. Este legătura ta cu conștiința superioară,
intuiția, viziunea, sensul, legătura cu universul. Când chakrele superioare sunt deschise, simți intuiția, știi fără logică, vezi semnele, universul vorbește. Este important să înțelegi că chakrele superioare nu se vor deschide atât timp cât cele inferioare sunt blocate. Nu poți fi spiritual ignorând corpul. Mai întâi rădăcinile, apoi cerul. Acum să vorbim despre ce se întâmplă, despre ce simte un bărbat când o femeie își pierde energia. Este important ca amândoi să înțeleagă acest lucru, deoarece adesea conflictele într-un cuplu nu sunt despre el este rău sau ea este greșită, ci despre neconcordanța energetică. Iată ce este important de știut. Bărbatul simte femeia nu prin logică, nu prin analiză, nu prin cuvinte, ci prin energie. Poate că nu înțelege de ce, dar simte când femeia este conectată la sursă. El simte că femeia este conectată la el, simte căldură, relaxare, inspirație, atracție. Vrea să fie lângă ea, să o îmbrățișeze, să o protejeze, să-i ofere totul, să cucerească lumea pentru ea. Dar când femeia este stresată, în cortizol, în modul masculin, el simte frig, tensiune, presiune, disconfort, iar instinctul său îi spune pleacă, aici este periculos. Nu pentru că este rău, nu pentru că nu iubește, ci pentru că natura sa nu iubește. Natura este yang, dă energie celui care știe să o primească. Când o femeie este în natura ei, ea este ca pământul care primește sămânța. Ea creează un spațiu în care bărbatul vrea să-și investească puterea. Dar când femeia este ea însăși în modul yang, dă, acționează, controlează, bărbatul își pierde locul în acest dans energetic. Nu are unde să investească, nu are ce să apere, nu are pentru cine să construiască. Adesea femeile întreabă, de ce nu mai vrea intimitate? De ce nu mai există pasiune ca înainte? Și începe să se gândească. El nu mai iubește, are pe altcineva, ceva nu este în regulă. Dar de multe ori nu este vorba despre asta. Bărbatul nu este excitat de aspectul fizic, ci de energia feminină. Blândețea, fluiditatea, relaxarea, misterul, vulnerabilitatea. Când femeia este stresată, tot corpul ei este încordat. Umerii sunt încordați, pelvisul este strâns, închisă, fără blândețe, epuizată, fără vitalitate. Și bărbatul nu simte femeia. El vede funcția, mama, angajata, gospodina, dar nu vede femeia. Și libidoul său pur și simplu se epuizează. Nu este alegerea lui, este instinctul. O altă plângere frecventă. Eu fac totul singură, el nu contribuie cu nimic. Și iată paradoxul. Când femeia este în modul masculin, ea cere, controlează, critică. Strigă, mă descurc singură, nu are încredere. Și bărbatul simte că nu are nevoie de ea și se îndepărtează, se închide. Când femeia este în puterea ei, ea acceptă, dar nu cere, are încredere, dar nu controlează, apreciază, dar nu critică, spune, știu că poți. Iar bărbatul simte că poate fi eroul ei și dă totul. Iată secretul. Natura masculină este de a da, de bunăvoie, fără să îi se ceară, fără să îi se poruncească, din inspirație. Când o femeie este puternică, blândă, încrezătoare, bărbatul vrea să-i ofere întreaga lume. Când ea este dură, exigentă, controlatoare, el vrea să fugă. Mult timp nu am putut înțelege această lege, până când am văzut-o în acțiune la proprii mei părinți. Și această poveste mi-a schimbat pentru totdeauna înțelegerea energiei masculine și feminine. Tatăl meu și-a pierdut slujba când aveam 10 ani. Eu aveam 8 ani. Pur și simplu s-a întâmplat. Criza, reduceri de personal, poveste obișnuită. Și ce a făcut mama? S-a angajat la 2 slujbe, pentru că trebuia să hrănească familia, pentru că copiii nu trebuiau să sufere de foame,
pentru că era puternică, pentru că se descurca, pentru că putea să ducă totul pe umeri. Și aici a început cea mai ciudată parte. Tata a găsit canapeaua. În sensul literal al cuvântului. S-a întins pe canapea și nu s-a mai ridicat. O zi, o săptămână, o lună, 6 luni, un an. În fiecare zi stătea întins pe canapea, în timp ce mama lucra la 2 slujbe. Îmi amintesc cum venea acasă obosită, îl vedea pe canapea și izbucnea. Ai căutat măcar ceva? Ai sunat măcar undeva?" Iar el, să caut, nu am nimic. Și iar canapeaua. Mama mea spunea că e leneș, că nu-i pasă, că o folosește. Iar eu credeam că ceva nu e în regulă cu noi, că familia noastră e cumva anormală. Apoi s-a întâmplat ceva ce nu pot uita nici până azi. Mama era obosită. Pur și simplu nu mai putea fizic să lucreze la 2 slujbe. Corpul i-a spus totul și ea a renunțat la unul dintre locurile de muncă. Și știi ce s-a întâmplat? Peste o lună, exact peste o lună, tata și-a găsit un loc de muncă. Nu după un an, nu după 6 luni de căutări, ci exact când mama a încetat să mai tragă totul pe umerii ei. Când a răsuflat și a renunțat la control, el s-a ridicat de pe canapea și a plecat. Atunci nu înțelegeam asta, dar acum văd foarte clar. Nu era lene, nu era alegerea lui să stea pe canapea. Era legea yin și yang în acțiune. Când o femeie intră în energia masculină, yang, când își asumă rolul de întreținător, de controlor, de cel care trage totul, bărbatul intră automat în energia feminină, yin. Este o decizie inconștientă. Este o decizie eficientă din punct de vedere energetic. Este o lege energetică. Dacă i-ai preluat rolul, el ți-l va da pe al lui. Cât timp mama era în yang, lucra, câștiga bani, controla, trăgea, tata era în yin, pasiv, inactiv, pe canapea. Și abia când ea s-a întors la natura ei, a renunțat, a avut încredere, a slăbit strânsoarea, el s-a întors la natura sa, s-a ridicat și a plecat să întrețină familia. Asta nu înseamnă că femeia nu trebuie să lucreze sau că bărbatul nu trebuie să lucreze. Bărbatul trebuie să fie singurul întreținător. Asta înseamnă că atunci când femeia trăiește într-un mod constant masculin, când trage, controlează, nu are încredere, nu acceptă ajutorul, bărbatul de lângă ea își pierde puterea. Ea îi ia energia, pur și simplu, pentru că se află într-un rol străin. Și cel mai îngrozitor lucru este că amândoi suferă. Femeia obosește, se epuizează, se enervează. De ce fac totul singură? De ce sunt aici dacă ea face totul singură? Acum, partea opusă. Ce îi oferă femeia bărbatului când este în resursă? Gustul vieții. Bărbatul, prin natura sa, poartă în sine energia yang a creației. El este constructor, războinic, creator. El construiește atât imperii materiale cât și temple interioare. El luptă atât cu provocările externe cât și cu propria umbră. El obține atât aur cât și înțelepciune. O persoană sănătoasă nu face distinție între material și spiritual. El trăiește în ambele lumi simultan, integrându-le. Și bărbatul are întotdeauna nevoie de un motiv, de un sens, de un scop pentru toate acestea. Femeia este cea care dă acest sens acțiunilor sale, inspirație. Cele mai mari creații ale bărbaților sunt create pentru femei. Taj Mahal, Troia, imperii, texte sacre, temple, capodopere ale artei. Bărbatul construiește lumea, femeia îi dă un motiv să o facă. Bărbatul în regim yang este constant tensionat. El realizează, luptă, învinge, se transformă, meditează, practică. Energia yang nu cunoaște odihna. Doar alături de o femeie în yin poate să se relaxeze, să-și scoată armura, să fie vulnerabil, să fie el însuși. Bărbatul trăiește în minte, idei, planuri, strategii, concepte, filozofii. Gândește în structuri. Femeia trăiește în corp,
sentimente, senzații, natură, intuiție. Ea îl readuce din minte în realitate, în momentul prezent, în viață. Dar toate acestea funcționează numai atunci când femeia este conectată la sursă. Când ea însăși este epuizată, nu are ce să ofere. Acum, cel mai important lucru. Cum să te întorci la tine însuți? Vestea bună este că corpul tău își amintește. În fiecare celulă este înregistrată informația mileniilor. Strămoșii tăi știau cum să trăiască în armonie cu natura, cum să se conecteze la sursă, cum să materializeze. Tu doar ai uitat. Și când îți amintești, totul începe să se schimbe. Acum îți voi da cheile străvechi, practicile care au funcționat de secole și pe care știința modernă începe să le confirme. Nu sunt doar exerciții, sunt instrumente de trezire. Notează sau revină la acest videoclip din nou și din nou, pentru că tocmai asta te va duce la viața ta adevărată, strălucitoare și plină de viață, la viața visurilor tale. Asana, restaurarea canalului central. În tradițiile străvechi, coloana vertebrală era numită axa lumii. Yoginii știau că de-a lungul coloanei vertebrale trece Sushumna, canalul energetic central pe care se ridică Kundalini, puterea șerpuitoare a creației. Chinezii îl numeau Jumei, meridianul central. Egiptenii îl reprezentau ca Jet, stâlpul lui Osiris. Toate culturile antice știau că coloana vertebrală nu este doar un ansamblu de oase, ci o antenă între cer și pământ. Știința modernă confirmă că de-a lungul coloanei vertebrale se află măduva spinării, principala arteră informațională a corpului. Când coloana vertebrală este curbată, semnalele sunt distorsionate, organele nu primesc comenzi corecte, energia nu curge. Iată formula. Fluxul de energie de-a lungul coloanei vertebrale este egal cu forța ta vitală, cu capacitatea ta financiară, cu capacitatea ta de a materializa. Ce trebuie să faci? Practica îndreptării axei, ritualul de dimineață, 10 minute. Primul, pisica vaca. Stai în 4 labe cu mâinile sub umeri și genunchii sub șolduri. Pe inspirație, arcuiește spatele în jos, ridică capul și coccisul în sus, ca o pisică care se întinde. Aceasta este vaca. Pe expirație, rotunjește spatele în sus, în arc, coboară capul în jos, trage abdomenul, ca o pisică care șuieră. Aceasta este pisica. Fă mișcarea încet de 10 ori, simțind cum se mișcă fiecare vertebră. Al doilea, răsucire culcat. Întinde-te pe spate, trage ambii genunchi la piept, îmbrățișează-i cu mâinile. Acum lasă mâinile în lateral, în cruce, și coborâți genunchii îndoiți și lipiți unul de altul, mai întâi spre dreapta, spre podea, întoarceți capul spre stânga, apoi genunchii spre stânga, spre podea, capul spre dreapta. Umărul rămâne lipit de podea. Acest lucru eliberează vertebrele blocate, răsucește coloana vertebrală ca un prosop, eliminând tensiunea. Al treilea, întindere. Întinde-te pe spate, întinde mâinile deasupra capului pe podea. Acum trage călcâiele în jos, ca și cum cineva te-ar trage de picioare, și mâinile în sus, ca și cum te-ar trage de mâini. Corpul se alungește, coloana vertebrală se întinde. Menține poziția timp de 10 până la 20 de secunde, apoi relaxează-te. Repetă de 3 ori. Notă. Toate aceste exerciții le voi posta într-o demonstrație video pe canalul Telegram cu instrucțiuni precise pentru ca tu să le poți face corect. Linkul va fi în descriere. Pe parcursul zilei fii conștientă de postura ta. De fiecare dată când îți amintești, imaginează-ți că un fir de aur te trage de creștetul capului în sus, spre cer. Umărul se relaxează și coboară în jos. Coloana vertebrală se îndreaptă.
respirația devine mai profundă. O dată pe lună, terapie corporală. Masaj, osteopatie, terapie manuală. Nu un masaj spa relaxant, ci unul terapeutic, profund. Da, poate fi dureros, dar este o eliberare a tensiunii, o destindere a corpului. Secretul. O persoană cu o postură dreaptă este percepută non-verbal ca fiind puternică, sigură, valoroasă, magnetică. Oamenii sunt atrași automat de ea. Întindere. Trezirea fluidității. Amintiți-vă, energia feminină este yin, apă, fluiditate, moliciune. În China se spune că moliciunea învinge duritatea. Apa șlefuiește piatra. Când o femeie se înțepenește, își pierde superputerea. Întinderea nu înseamnă să faci șpagatul, ci să redai fluiditatea. Ce se întâmplă fizic în timpul întinderii? Limfa începe să se miște, eliminând toxinele. Fasciile se eliberează, blocajele dispar, sângele circulă, oxigenul ajunge la celule. Ce se întâmplă din punct de vedere energetic? Chakra Vadhisthana se activează, sexualitatea, creativitatea. Energia curge prin canale, blocajele se elimină. Calitatea yin se trezește, moliciunea, receptivitatea. Un moment important. Dacă în timpul întinderii ești nervos, vrei să termini repede, când va fi rezultatul, este plictisitor. Acesta este un semn al creierului masculin activat, care vrea să atingă, să obțină rezultatul, să alerge mai departe. Sarcina ta este să-l calmezi și să-i spui: acum nu realizăm, noi curgem. Practica dansul apei. 15 până la 20 de minute zilnic, nu contează ce, yoga, stretching, pilates, dansuri lente. Important este cum, încet, cu respirație, cu plăcere, fără scop. Imaginează-ți că ești apă, curge, ia orice formă, moale, dar de neoprit. În timp, această calitate se va manifesta nu numai în corp, ci și în viață. Somnul. Întoarcerea la ritmurile naturale. Anticii știau că somnul nu este o deconectare, ci un portal. În somn te conectezi la conștiința superioară, primești informații de la sistem, îți refaci celulele, îți reîncarci energia. Este un moment sacru. Dar lumea modernă ne-a furat somnul. Lumina albastră a telefoanelor, câmpurile electromagnetice, zgomotul orașului. Rezultatul? Dormi 8 ore, dar te trezești epuizată, pentru că nu ai intrat în portal, ci pur și simplu te-ai deconectat. Practica somnul sacru. Ora? De la 22 la 6. De ce tocmai 22? De la 22 la 2 este fereastra de refacere. În acest timp se produce melatonina, hormonul somnului și al tinereții, hormonul creșterii, regenerarea celulelor, hormonii feminini, estrogenul, progesteronul. Dacă dormi după ora 22, fereastra este ratată. Nu te vei reface oricât ai dormi. Întuneric complet. Chiar și o mică beculeț suprimă melatonina cu 50%. Ce să faci? Masca de dormit, perdele opace, acoperă toate indicatoarele. Deconectează-te de la tehnologie cu o oră înainte de culcare. Lumina albastră a ecranelor, semnalul către creier: încă o zi, nu dormi. În schimb, lumină difuză, lumânări, lampă cu sare, carte tipărită, meditație, baie, ritualul intrării în portal. Baie cu sare de magneziu, 15 minute. Magneziul relaxează mușchii și sistemul nervos. Sarea elimină tensiunea prin piele. Respirație 4 până la 7-8, inspirație pe 4 numere, pauză pe 7, expirație pe 8. Comută sistemul nervos de la luptă la odihnă. Recunoștință.
3 lucruri pe zi. Închide ciclurile. Eliberează creierul de lucrurile neterminate. Secret. Calitatea somnului influențează totul. Hormonii, greutatea, asupra stării de spirit, asupra capacității de a lua decizii, asupra nivelului de energie. Această singură schimbare îți poate transforma viața într-o lună. Ieșirea din stres. Resetarea cortizolului. Stresul este principalul ucigaș al energiei feminine, deoarece în stare de stres, corpul trece în modul de supraviețuire și oprește tot ce nu este necesar. Sexualitatea, creativitatea, intuiția, legătura cu corpul, bucuria. Hormonul stresului, cortizolul, arde literalmente hormonii feminini, distruge chakrele, întrerupe legătura cu sursa. Femeia modernă trăiește într-o stare cronică de cortizol. Termene limită, datorii, conflicte, știri, rețele sociale, lipsa somnului, relații toxice și corpul nu poate opri modul de pericol. Ce să faci? Resetarea zilnică a cortizolului. Duș rece de la 30 de secunde la 2 minute dimineața. Șoc pentru corp care repornește sistemul nervos. Începe cu 10 secunde, crește treptat. După aceea, simți că ești viu. Natura. Minim 20 de minute pe zi. Desculți pe pământ, îmbrățișează un copac, stai lângă apă. Pământul literalmente extrage tensiunea prin tălpi. Se numește împământare sau grounding și este dovedit științific. Nervul vag. Merv relaxare. Cântat, mârâit, clătit gâtul cu apă rece, masaj la urechi. Stimulează nervul vag, care scoate corpul din luptă și îl aduce în stare de repaus. Secretul. Dacă nu poți ieși din stres, niciun alt exercițiu nu va funcționa pe deplin. Mai întâi, reduce cortizolul la 0, apoi reface energia. Fesele. Activarea puterii feminine. Acum v-a sunat ciudat, dar fesele sunt unul dintre principalele chei ale energiei feminine. În culturile antice, femeile cu fese și coapse dezvoltate erau considerate întruchiparea zeiței fertilității, deoarece această parte a corpului este direct legată de prima și a doua chakră, rădăcina și sexualitatea. Știința modernă confirmă că fesele puternice influențează echilibrul hormonal, postura, energia pelvisului, libidoul și încrederea în sine. Când fesele sunt slabe și adormite, iar la majoritatea femeilor este exact așa, deoarece stăm 12 ore pe zi, energia nu poate curge prin chakrele inferioare. Ești literalmente tăiat de pământ. Ce să faci? Activare și întărire. Genuflexiuni. 20 până la 30 pe zi. Nu neapărat cu greutăți, ci pur și simplu, lente, adânci, cu atenție la senzațiile din corp. Podul. Podul fesier. Întinsă pe spate, cu picioarele la lățimea bazinului, ridică bazinul în sus, strângând fesierii. 15 până la 20 de ori. Simte cum energia urcă pe coloana vertebrală. Mersul. În fiecare zi, minimum 30 de minute. Nu alergare, ci mers. Este o mișcare naturală care activează fesierii, mișcă limfa, calmează sistemul nervos. Secretul. Când începi să-ți simți fesele, ele încetează să mai fie adormite. Începi să-ți simți puterea, corpul, sexualitatea. Nu este vorba despre un fund frumos, ci despre trezirea energiei la rădăcină. Alimentația. Combustibil pentru materializare. Mâncarea nu este doar calorii, ci informație pentru corp și energie pentru materializare. Strămoșii știau că ceea ce mănânci, asta devii. Ayurveda numea asta prana, forța vitală din hrană. Știința modernă numește asta nutrienți, vitamine, microelemente. Dar esența este aceeași. Hrana fie de energie, fie o ia.
Alimentația este deosebit de importantă pentru femei, deoarece sistemul lor hormonal este sensibil la orice deficit. Fără grăsimi, estrogenul scade. Fără proteine, mușchii se distrug. Fără carbohidrați, nu există energie pentru creier. Ce să facem? Alimentație pentru puterea feminină. Grăsimile sunt obligatorii. Avocado, nuci, pește gras, ulei de măsline, ulei de cocos, unt, da, adevărat, gălbenușuri de ou. Grăsimile sunt necesare pentru producerea hormonilor feminini, pentru funcționarea creierului, pentru frumusețea pielii și a părului. Teama de grăsimi a distrus sănătatea a milioane de femei, deoarece fără grăsimi, hormonii pur și simplu nu sunt produși. Proteine, la fiecare masă. Ouă, pește, carne, leguminoase, nuci. Proteinele sunt materialul de construcție al celulelor. Fără ele, corpul se distruge literalmente din interior. Carbohidrați complexi. Energie. Cină, hrișcă, ovăz, cartofi dulci, orez brun. Acesta este combustibilul pentru creier și corp. Dietele sărace în carbohidrați ucid energia feminină, deoarece corpul crede că este înfometat și oprește sistemul reproductiv, considerându-l inutil în modul de supraviețuire. Verdeață și legume. Detoxifiere. Spanac, varză, brocoli, sfeclă, morcovi, castraveți. Elimină toxinele, curăță ficatul, care este responsabil pentru echilibrul hormonal. Produse fermentate și murate, refacerea microflorei. Varză murată, kimchi, kombucha, kefir, iaurt natural, miso, tempe. Acestea sunt bacterii vii care refac intestinul, iar 70% din imunitate și 90% din serotonină sunt produse tocmai în intestin. Când microflora este în ordine, toate substanțele nutritive sunt asimilate. Se produc neurotransmițători ai fericirii, se reduce inflamația și se întărește imunitatea. Culturile antice știau acest lucru și fermentau totul, de la legume la lapte. Nu este doar mâncare, este un medicament pentru intestin și pentru sistemul hormonal. Apă. 2 până la 3 litri pe zi, dar aici simți. Corpul unui adult este format din 60% apă, iar creierul din 83%. Și când ești deshidratată, energia nu curge. Limfa se acumulează, toxinele se acumulează, pielea devine ternă, concentrarea scade. Evită ceea ce distruge energia feminină. Zahărul, creșterile de insulină, candida. Grăsimile trans blochează hormonii. Alcoolul distruge ficatul și echilibrul hormonal. Cofeina în exces crește cortizolul și afectează rinichii. Contactul cu corpul. Întoarcerea acasă este extrem de important. Iată ce se întâmplă cu majoritatea femeilor. Ele trăiesc în mintea lor și sunt complet detașate de corp. Nu simt senzațiile, nu aud semnalele, nu înțeleg ce se întâmplă în interior. Mănâncă fără să simtă gustul, merg fără să simtă pământul sub picioare, dorm fără să simtă respirația, trăiesc fără să simtă viața. Dar puterea feminină trăiește tocmai în corp, nu în minte. Când nu simți corpul, nu te simți pe tine însăți, intuiția ta, dorințele tale, puterea ta. Mintea poate minți, corpul niciodată. Corpul ține minte, corpul simte și când reintri în contact cu corpul, te întorci acasă. Nu sunt doar practici plăcute, ci cheia pentru restabilirea legăturii cu tine însăți. Fără asta, restul nu va funcționa la capacitate maximă. Ce să faci? Practici de revenire în corp. Prima. Scanarea corpului. 5 până la 10 minute dimineața sau înainte de culcare. Întinde-te sau așează-te confortabil. Închide ochii. Trece încet cu atenția peste tot corpul, de la vârful capului până la călcâie. Doar observă senzațiile, fără a le evalua,
fără a dori să schimbi ceva, doar observă. Căldură sau frig, tensiune sau relaxare, greutate sau ușurință, pulsare, furnicături, nimic. Acest lucru te readuce din minte în corp, din gânduri în senzații, din viitor în prezent. Al doilea, dans, fără oglinzi, pentru tine. 10 până la 20 de minute. Pornește muzica și mișcă-te așa cum îți dorește corpul, fără reguli, fără corect, incorect, fără scopul de a arăta frumos sau de a slăbi. Pur și simplu lasă corpul să se miște așa cum dorește. Poate încet, poate brusc, poate ciudat. Nu contează. Acest lucru restabilește legătura cu corpul prin plăcere, prin spontaneitate, prin libertate. Al treilea, automasaj cu ulei. În fiecare seară, înainte de culcare, 10 până la 15 minute. Ia ulei cald, de cocos, de migdale, de susan și masează încet tot corpul. Mâinile, picioarele, abdomenul, pieptul, gâtul, fața. Nu te grăbi. Fă-o cu dragoste, ca și cum ai atinge corpul persoanei iubite. Această practică ayurvedică străveche se numește Abhyanga. Abhyanga, care calmează sistemul nervos, hrănește pielea, restabilește iubirea de sine. Practic, îi spui corpului tău, te apreciez, te iubesc, am grijă de tine. Al patrulea, îmbrățișarea și atingerea, zilnic. Îmbrățișarea trebuie să dureze cel puțin 20 de secunde, nu o îmbrățișare rapidă de bună, pa, ci una adevărată, lungă, caldă. Eliberează oxitocină, hormonul iubirii și al încrederii, care reduce cortizolul și deschide inima. Îmbrățișează-ți cei dragi, copiii, partenerul, prietenii. Dacă nu ai pe nimeni lângă tine, îmbrățișează-te pe tine însuți. Da, serios. Îmbrățișează-te cu brațele, strânge-te la piept și spune-ți, te iubesc. Funcționează. De asemenea, ține-te de mâini, mângâie-ți părul, masează-ți picioarele unul altuia. Toate acestea te readuc în corp prin atingere. Secretul. Cu cât simți mai mult corpul tău, cu atât simți mai mult viața, cu atât îți este mai puternică intuiția, cu atât mai profundă este legătura cu sursa. Corpul nu este carne care poartă capul, ci un templu prin care vorbește sufletul. Acum să vorbim despre ceea ce distruge o femeie cel mai repede. Munca în format masculin. Iată care este problema. Femeia modernă lucrează ca un bărbat. 8 ore pe zi, 5 zile pe săptămână, în mod uniform, stabil, liniar, ignorând ciclurile, ignorând corpul, ignorând natura. Și asta o ucide din interior. Pentru că femeia nu este creată pentru un astfel de format. Ea este creată pentru altceva. Munca, în înțelesul modern, înseamnă să vinzi timp și energie pentru bani. Când faci ceea ce ți se spune, șeful, clientul, sistemul, când te adaptezi la regulile și programele altora. Pentru bărbat, acest lucru este natural, deoarece natura lui este să acționeze, să realizeze, să câștige prin eforturi. Dar pentru femeie, acest lucru este nenatural, deoarece natura ei este să materializeze prin conectarea la sursă, nu să câștige prin eforturi. Când o femeie lucrează ca un bărbat, ea pierde accesul la puterea ei. Ea intră în modul de supraviețuire, cortizol, stres, tensiune. Se deconectează de la sursă. Nu are timp să simtă, nu are timp să se refacă. Nu trăiește propria viață. Face ceea ce trebuie, nu ceea ce vrea. Și cu cât trăiește mai mult așa, cu atât se pierde mai mult pe sine. Iată ce trebuie să înțelegem. Femeia nu trebuie să lucreze în sensul masculin. Femeia trebuie să se ocupe de măiestrie. Meșteșugul înseamnă să faci ceea ce iubești, din exces, din inspirație. Nu pentru că trebuie, ci pentru că nu poți să nu faci.
Poate fi orice. Artă, pictură, muzică, dans, vindecare, masaj, plante medicinale, energetică, învățământ, coaching, mentorat, transmiterea cunoștințelor, creativitate, scriere, design, crearea frumuseții, gătit, bucătar, cofetar, crearea de mâncare cu dragoste, lucrul cu natura, grădinăritul, floristica, îngrijirea plantelor. Poate fi și munca ta obișnuită, la care te duci, dar care îți face plăcere. Diferența dintre muncă și măestrie. Muncești pentru că trebuie. Aceasta îți consumă energia. Aștepți sfârșitul zilei de lucru. O faci pentru bani. Meșteșugul îl practici pentru că îl iubești. Acesta îți dă energie. Timpul zboară neobservat. O faci pentru lume, iar banii vin ca o consecință. Cum să înțelegi că aceasta este măestria ta? Poți să faci asta fără bani? Dacă mâine nu ai nevoie de bani, tot te vei ocupa de asta pentru că este o parte din tine. Îți dă energie. După această ocupație te simți împlinit, inspirat, plin de viață, cu dorința de a continua. Munca consumă energie. Măestria dă energie. O faci pentru lume, nu pentru tine, nu pentru bani, pentru a da. Artista pictează pentru că lumea are nevoie de frumusețe. Profesoara predă pentru că cunoștințele trebuie transmise. Bucătarul gătește pentru că mâncarea este iubire. Și iată magia. Când faci din belșug, lumea îți întoarce de 100 de ori. Iată ce se poate înțelege. Femeia nu trebuie să câștige bani. Femeia trebuie să creeze. Când femeia este în măestria ei, în flux, în legătură cu sursa, în creație, banii vin automat. Nu pentru că a muncit pentru ei, ci pentru că universul susține pe cel care servește. Bărbatul câștigă, femeia materializează. Sunt procese diferite. Cum să-ți găsești măestria? Întreabă-te, cu ce m-aș ocupa dacă banii nu ar fi o problemă? Ascultă, nu analiza, ascultă. Răspunsul poate fi neașteptat. Să coci pâine, să pictezi, să înveți copii, să lucrezi cu plante, să dansezi, să scrii, să creezi frumusețe. Nu judeca răspunsul, pur și simplu începe. Cu pași mici, o oră pe zi, în weekend, lângă munca principală. Și observă energia. Dacă după această activitate te simți împlinită, asta este măestria ta. Dar ce se întâmplă dacă acum trebuie să lucrezi? Ascultă cu atenție, este important. Înțeleg perfect ce poți gândi acum. Toate acestea sună minunat. Meșteșugul, materializarea, energia feminină. Dar am ipotecă, copii, facturi. Nu pot pur și simplu să plec de la serviciu. Trebuie să lucrez acum. Și te înțeleg. Majoritatea femeilor se află acum exact în această situație. Și iată ce este important. Acest videoclip nu este despre a-ți da demisia mâine și a aștepta un miracol. Nu. Este despre cum să începi să-ți recâștigi energia feminină chiar acum. Chiar și lucrând la un loc de muncă obișnuit. Pentru că, chiar dacă lucrezi 8 ore pe zi la birou, poți începe să trăiești energia feminină în interiorul acestei structuri masculine și asta va începe să schimbe totul. Felul în care te tratează ceilalți, ce atragi, cum te simți. Micropractici ale energiei feminine la locul de muncă. Începe cu asta. Primul lucru. Încetinește-ți mișcările chiar și cu 10%. Când îți amintești de asta în timpul zilei, încetinește-ți mișcările cu 10 până la 20%. Nu alerga la imprimantă, mergi. Nu apuca paharul brusc, ia-l încet, conștient. Nu tasta textul ca o mitralieră. Tastează puțin mai încet, simțind fiecare mișcare a degetelor. Pare un lucru mărunt, dar te trece rapid, brusc și eficient din modul masculin în modul feminin, fluid, conștient. Corpul memorează și după o săptămână de astfel de micro-încetiniri, vei observa că ai devenit mai calmă, mai centrată. 2.
Cere ajutorul bărbaților, chiar dacă poți să faci singură. Aceasta este o practică foarte puternică. Chiar dacă poți să ridici singur o cutie, să muți o masă, să configurezi un computer, cere ajutorul unui bărbat la locul de muncă, nu din slăbiciune, ci din înțelepciune. Pentru că atunci când un bărbat ajută o femeie, se simte necesar, puternic, erou, iar tu îi oferi această oportunitate. Și asta îți dezvăluie capacitatea de a accepta, de a avea încredere, de a renunța la control. La început va exista o rezistență interioară, pentru că pot să fac asta singură, este normal. Trece peste rezistență este un antrenament al energiei feminine. 3. Intră în încăpere ca o regină. De fiecare dată când intri în birou, în sala de ședințe, în cafenea, nu contează. Imaginează-ți pentru o secundă că ești cea mai dorită, cea mai valoroasă, cea mai magnetică femeie din acest spațiu. Nu trebuie să faci nimic în exterior, doar simte asta în interior timp de 2 până la 3 secunde. Ridică bărbia puțin mai sus, îndreaptă spatele, inspiră adânc și intră ca și cum tot acest spațiu ar fi deja al tău. Nu este aroganță, este conștientizarea propriei valori și oamenii simt asta energetic. Vei observa că oamenii vor începe să se comporte diferit față de tine, cu mai mult respect, cu atenție. Al 4-lea. Fă micropauze la fiecare 45 până la 60 de minute. Nu sta 4 ore la rând cu ochii lipiți de monitor. La fiecare 45 până la 60 de minute, ridică-te, întinde-te, ieși să respiri, bea apă, închide ochii pentru 1 minut. Acest lucru te scoate din modul eu mașină și te readuce în corp. Chiar și o pauză de 2 minute anulează stresul acumulat. Al 5-lea. Respiră cu abdomenul, nu cu pieptul. Majoritatea femeilor stresate respiră cu pieptul, superficial, rapid. Acest lucru te menține în modul luptă sau fugă. Începe să respiri cu abdomenul. Pune mâna pe abdomen. La inspirație, abdomenul se umflă, la expirație se dezumflă. Acest lucru activează sistemul nervos parasimpatic, modul de relaxare, și reduce cortizolul literalmente în 3 până la 4 inspirații-expirații. Fă acest lucru de fiecare dată când simți tensiune la locul de muncă. 6. Nu încerca să demonstrezi că nu ești mai slabă decât bărbații. Nu mai încerca să fii puternică și dură ca un bărbat. Fă-ți treaba bine, dar în mod feminin. Prin relații, prin intuiție, prin blândețe, prin abilitatea de a negocia, nu prin forță. Vei observa că este mai eficient. Bărbații respectă mai mult o femeie care este sigură de feminitatea ei decât o femeie care încearcă să fie ca ei. Al 7-lea. Stabilește limite. Aceasta este puterea feminină, nu slăbiciune. Spune nu sarcinilor inutile. Nu lucra după ora 18 sau după programul tău. Nu răspunde la e-mail-urile de serviciu în weekend. Nu face treaba altora. Nu este egoism. Este respect de sine. Și când vei începe să-ți respecti timpul și energia, și ceilalți vor începe să le respecte. Al 8-lea. Creează un ritual de ieșire din muncă. Când ajungi acasă, nu continua să fii angajată. Creează un ritual de tranziție. Schimbă-te în haine de casă, moi, feminine. Spală-te cu apă rece sau fă un duș, spălând energia zilei de lucru. Aprinde o lumânare sau o lampă aromată. Pornește muzica. Nici știri, nici podcasturi. Muzică. Spuneți cu voce tare. Ziua de lucru s-a terminat. Acum sunt femeie. Sunt relaxată, sunt împlinită. Acesta este semnalul corpului și al psihicului. Munca a rămas acolo. Acasă sunt altcineva. Al 9-lea. Lucrează în cicluri. Este o revoluție. Începe să-ți monitorizezi ciclul și să-ți planifici sarcinile în funcție de faze. Prima și a 7-a zi. Menstruație.
Fă-ți rutina, finalizează vechile proiecte, nu accepta proiecte noi. Dacă este posibil, lucrează de acasă sau ia-ți liber în primele 2 zile. A 8-a și a 14-a zi. Foliculară. Începe ceva nou. Propune idei, acceptă sarcini complexe. Energia este la maxim. A 15-a și a 21-a zi. Ovulație. Negocieri, prezentări, întâlniri importante. Ești cât se poate de carismatică și convingătoare. A 22-a, a 28-a zi. Faza luteală. Finalizează ce ai început, analizează, pregătește-te pentru finalizare, nu începe nimic nou. Când lucrezi în concordanță cu ciclul și nu împotriva lui, productivitatea crește de multe ori, iar oboseala scade considerabil. Ziua a 10-a. Delega și ai încredere. Renunță la control. Nu mai încerca să faci totul singur. Delega sarcinile colegilor. Ai încredere că se vor descurca, chiar dacă nu la fel de perfect ca tine. Nu controla fiecare pas. Controlul este energia masculină, încrederea este feminină și când renunți la control, eliberezi energie pentru ceva mai important. Principalul lucru pe care trebuie să-l înțelegi este că poți lucra, dar nu ești obligată să lucrezi ca un bărbat. Chiar și într-un mediu masculin, într-o structură masculină, într-un birou unde toți aleargă și se dovedesc, poți rămâne femeie, poți încetini, poți cere ajutor, poți respira, poți stabili limite, poți lucra în cicluri. Și știi ce se va întâmpla? Vei lucra mai bine și te vei obosi mai puțin. Pentru că energia feminină nu este slăbiciune, ci un alt tip de putere. Mai durabilă, mai profundă, mai eficientă. Aceste mici principii, aceste micro-ritualuri te vor ajuta chiar și la acest loc de muncă să-ți incluzi ritmurile naturale, să-ți recapeți energia feminină picătură cu picătură, minut cu minut, inspirație cu inspirație. Și iată ce este important. Bărbații simt asta energetic. Ei nu înțeleg ce s-a schimbat, dar simt. E ceva diferit la ea, strălucește, este magnetică. Vreau să fiu lângă ea, vreau să o ajut, vreau să îi ofer. Și foarte curând, poate peste o lună, poate peste o săptămână, viața ta va începe să se schimbe. Poate că în viața ta va apărea acel bărbat care va dori să realizeze, să construiască, să asigure pentru tine și tu vei putea în sfârșit să te relaxezi, să respiri, să te simți o femeie adevărată, pe care o protejează, de care au grijă. Sau bărbatul tău, dacă l-ai deja, simțind noua ta energie feminină, blândețea, încrederea, fluiditatea, va începe să se comporte cu tine cu totul altfel, cu mai multă atenție, dorință, generozitate, pentru că va simți în sfârșit că poate fi eroul tău, nu un concurent. Sau, la locul de muncă, vor începe să se poarte cu tine cu mai mult respect. Vor apărea noi oportunități, promovări, proiecte interesante, pentru că o femeie în puterea ei atrage oportunități, nu le respinge. Sau se va deschide calea către măiestrie, la care nici măcar nu te-ai gândit. O propunere neașteptată, o întâlnire întâmplătoare, o revelație în suflet și vei înțelege, asta este. Pentru că atunci când te întorci la energia ta, Universul începe să lucreze cu tine, nu împotriva ta. Ușile care au fost închise ani de zile se deschid brusc. Oamenii pe care îi așteptai apar. Banii care lipseau încep să vină. Dar asta va începe doar dacă încep chiar acum, cu puțin. Cu o singură practică pe zi, cu o singură încetinire, cu o singură cerere de ajutor, cu o singură inspirație profundă. Nu va mai fi timp după aceea. Trebuie să profiți de timp acum. Femeia este un conductor al naturii. Ea este însăși natura. Ea este luna care controlează mareele. Ea este pământul care dă naștere vieții. Ea este apa care curge și nu poate fi oprită. Ea este întunericul din care se naște totul. Când femeia își amintește, ea poate face totul.
Poate materializa dorințele din aer. Poate inspira bărbații să facă fapte eroice. Poate vindeca cu o singură atingere. Poate crea viață, în sensul propriu și figurat. Poate emite o lumină către care toți se îndreaptă. Fiecare femeie poate fi fericită în sine, din natură, în armonie, fără condiții externe, pur și simplu pentru că există. Aceasta este starea ta de bază. Pur și simplu ai uitat, dar acum știi. Corpul tău este un conductor către sursa de energie. Nu mai juca jocul altcuiva. Recâștigă-ți puterea. Fii tu însăți. Amintește-ți cine ești. Ești parte din planetă, iar planeta este parte din tine. Amintește-ți, universul vorbește cu tine prin corpul tău. Ascultă, ai încredere, întoarce-te acasă. Și acum, cel mai important lucru. Știi ce am înțeles când am creat acest videoclip? Că cea mai puternică transformare nu are loc când doar asculți, ci când începi să vorbești. Când scoți din adâncul sufletului propria ta poveste, propria ta experiență, propria ta durere, propria ta putere. Pentru că atâta timp cât povestea ta rămâne în interiorul tău nespusă, ea rămâne neclară, neformată, neînțeleasă. Dar când începi să o spui, cu voce tare, în cuvinte, aici, acum, se întâmplă ceva magic. O vezi din exterior. Înțelegi legăturile pe care înainte nu le observai. Îți dai seama de tiparele care ți-au condus viața de-a lungul anilor. Și această conștientizare este deja jumătate din vindecare. De aceea te rog să nu te uiți pur și simplu la acest videoclip și să închizi fereastra, ci să te oprești o clipă și să împărtășești sincer, fără filtre, fără dacă cineva se gândește, ceea ce ți-a răsunat în suflet. Să împărtășești ceea ce ți-a răsunat. Asta vreau să aud de la tine. Te-ai recunoscut în acest videoclip? În ce moment ai simțit, asta e despre mine? Spune-mi ce te afectează cel mai mult, pentru că atunci când o numești, începi deja să o vezi. Asta înseamnă că o poți schimba. Care este povestea ta? Fiecare dintre noi are un moment în care am pierdut legătura cu noi înșine, când am început să jucăm după regulile altora, când am ales trebuie în loc de vreau, când ne-am închis inima pentru a supraviețui. Povestește-mi povestea ta. Când ai înțeles că ceva nu este în regulă, că nu trăiești propria ta viață? Ce simți în acest moment? Furie că atâția ani au fost irosiți. Ușurare că în sfârșit totul a devenit clar. Frică că nu vei reuși să schimbi ceva. Speranță că poate fi altfel. Orice ai simți este important, este valoros, este al tău. Și când o spui cu voce tare, energia începe să se miște. De unde vei începe? Dintre toate practicile pe care ți le-am dat, care ți-a rezonat cel mai mult? Scrie un singur lucru, cel mai mic, cel mai concret, cu care vei începe chiar astăzi. Și iată de ce este atât de important. De ce te rog să scrii? În primul rând, când scrii, îți structurezi gândurile. Ele încetează să mai fie haotice. Ele devin un nor haotic și se transformă într-o imagine clară. Vezi unde te afli acum, unde vrei să ajungi, ce te împiedică, ce te ajută. În al doilea rând, când împărtășești povestea ta, ajuți alte femei. Ele citesc și se gândesc, Doamne, este și despre mine. Și înțeleg că nu sunt singure, că nu este eșecul lor personal, ci o problemă sistemică din care există o ieșire. În al treilea rând, când creăm aici, în aceste comentarii, un spațiu de onestitate, vulnerabilitate, sprijin, creăm un câmp energetic în care sunt posibile minuni, unde o femeie își spune povestea, alta găsește în ea răspunsul la întrebarea ei, a treia capătă puterea de a face primul pas și așa mai departe, în cerc, în spirală ascendentă, ridicându-se reciproc. Așadar, iată rugămintea mea către tine. Nu trece mai departe în tăcere. Nu te gândi, o să scriu mai târziu. Amândouă știm că nu o să scrii mai târziu.
Nu te gândi dacă sună prostesc. Crede-mă, aici nu există povești stupide. Există doar povești sincere și nesincere, iar cele sincere sunt întotdeauna valoroase. Scrie chiar acum, cât încă e proaspăt, cât încă simți că a rezonat, că e al tău, de unde să începi. Chiar dacă sunt doar 3 propoziții, chiar dacă sunt șocată, am nevoie de timp să digerez. Chiar dacă plâng și nu știu de ce. Orice cuvânt al tău este valoros, pentru că este al tău, real, viu. Și amintește-ți, de fiecare dată când spui adevărul tău, chiar și în comentariile de sub videoclip, deschizi a 5-a ceacră, Vishuddha, chakra gâtului, vocea adevărului. Curăți literalmente canalul prin care sufletul tău vorbește cu lumea. Și când acest canal este deschis, începe magia. Aștept povestea ta. Chiar aștept. Promit. Voi citi fiecare comentariu, pentru că pentru mine nu este doar conținut și interacțiune cu publicul. Este o legătură vie între femeile care își amintesc cine sunt. Haide, sunt aici cu voi.